Bună, ce mă faceți? Stai România Forever și bine ați venit la un episod de Minecraft Pocket Edition. Astăzi vă voi arăta cum să faceți niște pepite de aur fără să vă duceți în Nether să bateți niște porci zombie. Dar, într-un fel, are într-un fel o legătură cu porcii zombie. Mai întâi, trebuie să faceți într-un fel o linie foarte mare în sus. Iată, cam așa. Și pe aia când sunteți garantat 100% sigur, puneți așa, la sfârșit. După aia puneți un spawner și, bine, dacă sunteți în Pocket Edition, trebuie să puneți oul animalului. Ia uitați. Și uite, pepite de aur, gata făcute. Uite. Deci așa puteți să faceți gratis pepite de aur fără să vă duceți să mai bateți cu mobii. Dar trebuie să aveți grijă că s-ar putea spawna s-ar putea spawna mai multe locuri, cum ar fi pe acest cub. Dar, ia uitați! Deci această tehnică este foarte folositoare când vă e prea lene să minați sau să vă duceți în Nether să bateți mobii. Iată, erau aproape unii să se spawneze aici. Și niște săgeți cu o travă. Dacă se spawnează aici, pot să-i trag eu. Am mers pe partea... La partea asta... Direct în cap. Deci... Așa e mai ușor. Dar oricum nu e chiar o tehnică de-a mea. Am învățat de la fratele meu. Oh, încă sunt pe arc. Ca să fie suspendat acest vârf. Și uitați, se spawnează din nou și din nou și puteți să faceți așa o grămadă de gold nuggets. Ia uitați că s-a spawnat. Dar mai bine le-ați luat repede. Eu vă recomand să faceți o casă pe lângă acest experiment, că altfel veți pierde toate astea. Că la un timp ceea ce este dropat înseamnă că va dispărea. Și cam asta a fost ce am vrut să vă prezint. Ia uite și săgeata. S-a mai spawnat? Ăia de jos sunt unii care i-am spawnat eu. Da, când se agită foarte mult zombie pig-ul dinăuntru, atunci înseamnă că se spawnează alții. Iată. Și când face și niște aburi de ăștia albi în sus, se mai spawnează. Deci, cam ăsta a fost episodul. Am să vă arăt și alte chestii, dar data viitoare asta a fost.